Doar proștii sărbătoresc ziua de naștere. Mi-e frig între pereții căptușiți cu hârtia poemelor, postere și scrisori netrimise, biografii rockstar împrăștiate pe covor. Improvizez din sunete de pian o barieră între tăceri. Sticla cu vodcă de la picioarele icoanei mă ademenește în continuu. Monstrul crud și responsabil se hrănește cu speranțele mele. Caut un loc de joacă pentru creierul meu, epuizat și subnutrit. În beciul cu demoni e cald. Îmi pot întinde picioarele pe tavan în hohotele umbrelor ce dansează o polca a nebuniei. Mi-e frig în burta mamei când sărută idoli prin temple păgâne, când crede că buzele tatei se pot încălzi la flacăra lumânărilor, când numără zilele până când voi fi, când număr mamele care au numărat zilele până când voi fi, îmi scapă un zâmbet amar. Nu mai suport fereastra deschisă între lumi, nu mai suport diminețile de după moarte. Uit mereu unde îmi pun pastilele și mi-e dor de pielea goală a unei femei în aerul rece al muntelui escaladat împreună. În aerul arefiat al unei singurătăți atroce în doi. Am descoperit un alt mod de a rămâne deasupra apei, murind la infinit. Cine a inventat viața a creat și autobuzele lagărului de muncă, inchiziția, ziclombiul, bombele cu hidrogen, Arbeit macht frei. Mă răzbrătesc împotriva neputinței de a evada din cercul acesta aprins, circul sufletelor mi insuflă teamă. La loteria aceasta câștigi un trup de lut și îngăduința de a putrezi frumos. Cuvintele sunt gudron pentru flacăra neantului, când dard fac în ciudă zeilor. Numai nebunii sărbătoresc durerea de-a fi. Am respirat ușurat când și Dumnezeu și diavolul au strigat în cor: lăsați-l să piară! Doar